după cum putem observa, ritmul nu este neapărat unul accelerat, ba chiar cred că vom observa, mai ales într-un cadru așa cu linia de start-sosire, unii participanți frânează pentru obținerea unui timp cât mai aproape de cel de referință și iată că la capătul liniei drepte avem un Ford Mustang, o mașină care are legături cu România și care, să spunem așa, a lansat fascinația asta pentru muscle car-uri. Poți să-mi spui tu, Alex, care e legătura cu România? Da, șeful de design Ford la acea vreme, Joe Orosz, de fapt numele adevărat sau numele original era Iosif Orosz și era emigrant din România și se spune despre el că nu și-a uitat rădăcinile, încă mai vorbea limba română. Până la urmă, nu este poate atât de important că Joe Orosz era român, este important că mașina asta, într-adevăr, a fost revoluționară și, de fapt, dacă e să vorbim de legături, nu vreau să merg pe latura asta foarte naționalistă, mi se pare interesant că designul este atribuit unui român în mare parte, iar sigla, căluțul de pe calandru, este creat de un sculptor maghiar. Deci, un român și un maghiar s-au întâlnit pe o mașină istorică foarte valoroasă americană. Și dacă e să vorbim de legături românești, poate mai merită menționat, sunt puțini care cunosc lucrul ăsta, pe calea Floreasca există încă, nu se demolează, se restaurează acum sub formă de magazin, de galerii comerciale magazin, o uzină Ford, care a produs modele Ford în perioada interbelică, undeva la finalul anilor 30, tot cu motor V8, așa cum există și pe acest Mustang. Deși e o înscriere de ultim moment, sincer, nu știu exact ce motorizare este, nu vreau să greșesc, dar e ușor de intuit. Mustangul la acea vreme, la finalul anilor 60, în momentul lansării, întotdeauna a avut succes cu motorizările mari și nu cu motorizările mici. Și un alt element foarte interesant la Mustang și cred că în general la toate mașinile americane din perioada dinainte de 80 e faptul că de la an la an când veneau cu un modelier, veneau și cu niște modificări destul de consistente în ceea ce înseamnă designul mașinii și aspectul lor și tocmai de aceea uneori este ușor să diferențiezi dacă e un Mustang produs în 65, în 66, în 67. La fel avem tailfin-urile și toată legenda codițelor de pe mașini, care difereau de la an și creșteau în dimensiuni. Din păcate trebuie să recunosc că eu nu pot să spun ce an este acest Mustang. Eu cred că este o producție, sper să nu pasionații adevărați să nu se supere pe noi, cred că e undeva la finalul anilor 60. Nu, degeaba cauți pe listă, nu este acolo trecut, este o înscriere de ultimul moment, este a 37-a mașină din 37 de mașini înscrise, dacă vă întrebați câte mașini avem în momentul de față pe circuit. Ne apropiem de ultimele ture, iată, avem un cadru foarte interesant cu acel Citroen 2CV, în spate este